ne vom juca. Și nu știu. Uitați, adică vă arăt cum am contul, dacă vreți să vă jucați. O să ne jucăm. Scrieți în comentarii și o să ne jucăm. Ok, deci uitați trofeele. 6190 și brawleri cam 23 din 38, uitați. Toți brawlerii mei. Puteți să puneți stop și să vă uitați. Scuzați, am răgușit puțin. Da, astăzi vom face un episod așa, mai special. Un episod în care ne vom juca. Am spus ce ne jucăm. Da, scuzați-mă dacă repet, dar sunt mai la început cu YouTube-ul. Acum nu să filmez, cred că nu o să filmez deloc cu webcam. Nu știu de ce, dar nu cred că o să filmez. Dar nu cred că o să vreau niciodată să filmez cu webcam, pentru că se vede cam urât. Nu știu. Dacă știți, la Mobizen se vede extra urât webcam. Cred că am zis greșit webcam, dar n-ai ce să faci. Eu cu engleza praf. Așa, și se pare că am făcut un win, primul win de pe ziua de asta. O să fac sau poate video ăsta să fie făcut de 10 minute. Ok, se pare că nu mai vrea să mai joace. Așa. Cum se dă iar play? Da. Eu nu mă joc la Gem Grab, la chestia astea. Când e 3v3, dacă înțelegeți. Dacă înțelegeți la ce vreau eu să mă refer. Refer. Nu știu de ce am spus așa, dar am spus greșit total, tot. Dar se pare că cu IP-ul meu a rămas în viață. Ciudat. Este Piper. Cam ciudat. Trebuie să spun pauză. O spun pauză. Am revenit. Eu am murit din câte se pare. Bul, nu ne lasă în pace. În pace, tocmai a venit din bușuri. Iară și-a suculețul. Iară și-a el suculețul. Că el trebuie să-și ia suculeț într-una. Numai suculeț. Ok, sper că am pierdut. Din păcate. Da, sper că 5 minute trece destul de repede. Deci să fac de 10. Ok, ne uităm pe aici. Pe aici. Upgrade nu o să da. N-am bănuți, din păcate. Cred că o să... Nu, de fapt, sunt prea puțin pereți, e bit. Nasol. Da, cred că o să le iau Dynamite. Da, chiar. Vă spun să vă abonați la Sirero și Ionuț Gaming. Da. Acum să încerc să fac și win-uri. Pe ăsta zici că pe Fortnite am încerc să fac Victory Royale-uri, dar n-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Ia mala. Așa, și acum poate trebuie să câștig, să încerc să câștig, din păcate. Și lui e milă de noi, cred, nu știu, nu sigur, dar ne face țândări. Aproape 5 minute a trecut, dar v-am spus, nu fac video de 5 minute, adică nu să înțeleagă ceva greșit. Dar există să mă schimb cu alt caracter, cred că Poco e prea slab. Shelly, da, e bună, Shelly, e bună Shelly. Așa.
Și l-ați văzut, stă în bușuri și trebuie să avem mască ca să ne protejăm de aia, cum spune Madalina. Cum a spus, de fapt. Se pare că echipierul meu de-abia s-a apucat de jocul acesta și nu știe ce înseamnă joc. E bine. E bine. Nu știe să joace cu echipierul meu, din câte se vede. Și se pare că ăsta o să fie mort și el primul la fel și win. Wow. Deja a trecut 5 minute pe bune. Ok. Da, pleacă încă nu. Cu echipierul meu n-a făcut nimica, dar nimica, pur și simplu. A fost nasol. Echipierul meu a fost nasol, dar nici acum nu se facă nimic. De ce, Doamne? De ce? Du-te pară în mijloc, mă, dacă vrei. Stau mare din primul. Deci vrea să pune... el primul vrea să pună cu Shelly. Vino, mă, încoace, vino. Vino, că te aștept de la prânz. Să te mănânc așa. Nu, zmârlă noi. Ajutor! Cu echipierul meu se pare că nu știe să joace. Nu mai vreau să mai dau de cu echipierul. La fel ca ăsta, pe bune acum. Știu că l-ai pus acolo, dar sunt mort în zonă, mă. Hai, mă. Hai el primul, hai! Hai, te ține! Te ține! Colt al meu. Nu știe să joace și aproape a trecut 10 minute. Aoleu, a murit. Da. Când vedeți că echipierul vostru este atât de slab, dați exit. Și pe play. Și o să mai vedea cu echipieri nasol. Poate. Nu știu, nu sunt sigur. În fine, sper că al primul să știe să joace. Te rog. Hai că știe măcar știe să spargă și el pe tine. Nu glumesc, știe să joace. Poate îi place foarte mult el primul, cine știe. Da, joc cu el. Uitați voi. Eu o să-mi bag în buștile astea și ei trebuie să apere cu măștile de mine. Deși ele trebuie să apere cu... Și m-am dus direct după și după ea. Și am câștigat. Ok, plus 9. Cu echipierul meu a știut să joace. Bravo lui. Și nu să dăreți. Măcar el știe să joace, știți? Nu e ca alții care nu știe să joace deloc jocul ăsta. A trecut 8 minute deja. Mai avem puțin. Și va trebui să încheiem și videoclipul. Dar dacă nu terminăm meciul în alea, minutele alea care le vreau să închei videoclipul, va trebui să ținem puțin mai lung, din păcate. Că echipierule, am venit. Îl omor, mă răspund pe tine. Frate, tu te-ai omorât, din păcate. E nasol să faci chestia asta. Omoară, frate. Wow. E frică, bă. E frică cu 6 power show 7. Du-te, dă-i primul, dă-i. Dă-i. Să vezi ce le fac la GG! Nu cred. Din păcate va trebui să închei aici videoclipul. V-am lăsat pe data viitoare. Nu uitați de un like, share și subscribe. Pa, pa!